Președintele Parlamentului, însă, Marian Lupu, a avut o întrevedere cu delegația Academiei Internaționale Anticorupție, condusă de Martin Kreutner. În cadrul acesteia s-a abordat problema corupției și necesitatea de cooperare între instituții. În cadrul întrevederii, oficialii au discutat pe larg problema corupției din Moldova, cât și din alte țări. Marian Lupu susține că cooperarea internațională va ajuta în vederea combaterii corupției, acest lucru fiind important pentru societatea civilă. Academia Europeană Anticorupție poate și trebuie să devină un partener important pentru instituțiile din Republica Moldova. Am vorbit și despre posibile forme concrete pentru asemenea cooperare, ca să grăbim și să multiplicăm rezultatele pe termen scurt și pe termen mediu, ne mai vorbind de rezultatele pe termen lung, în promovarea acțiunilor de combatere a corupției. Totodată, potrivit decanului Academiei Internaționale Anticorupție, Martin Kreutner, acest flagel a devenit o problemă globală, iar cheia pentru combaterea fenomenului dat este doar cooperarea internațională între instituții. Trebuie să înțelegem că fenomenul corupției a devenit unul global, iar cooperarea internațională este elementul cheie pentru combaterea acesteia. O țară, o societate și o cooperare nu poate duce la combatere, trebuie să ne unim forțele și asta se referă la toți dintre noi. Menționăm că în țara noastră se află într-o vizită de lucru delegația Academiei Internaționale Anticorupție.